Halep e așteptată la vară în Cluj cu medalia olimpică de aur la gât. După 2 ani, România va găzdui din nou un turneu WTA, dar la Cluj, nu la București. Primul turneu WTA din istoria Clujului se va juca pe zgură, va avea premii de 250.000 de dolari și va începe pe 1 august, când Halep visează să câștige aurul olimpic la Tokyo. Anul trecut, Halep a venit pentru un demonstrativ la Cluj. Așteptăm jucătoare din topul mondial, sper eu cât mai multe românci. Simona Halep, exact, n-are rost să le înșirăm, că sunt prea multe. Ultimul turneu WTA disputat în România a fost câștigat de Rybakina acum 2 ani la București. Turneul de la Cluj va avea loc în complexul Winners Sports Club, unde vor fi ridicate și tribune. Organizatorii se așteaptă ca spectatorii să revină și pe arenele din România la vară. Nu o să mai recunoaște zona asta, probabil atunci, înainte de turneu. Va fi un teren central, două secundare. Sunt foarte multe protocoale, sute de pagini de protocoale care trebuie urmărite și sper eu să avem și public cât mai numeros.